Bună seara, dragi copii! Despre mazăre ați auzit, cred că ați și mâncat, da? Dar în povestea din seara asta este vorba despre o prințesă și un bob de mazăre. Ci că a fost odată ca niciodată un chipeș prinț care dorea să se însoare numai cu o prințesă adevărată. Cunoscuse o mulțime de domnițe, dar cum să fi știut care dintre ele era o prințesă adevărată? Mai ales că de fiecare dată el le găsea domnițelor câte un cusur. Într-o seară însă se porni din senin o furtună grozavă, cu tunete, cu fulgere, cu șuvaie de apă ce se prăvăleau din cer. Prințul și mama lui, regina, tocmai terminaseră masa de seară când auziră bătăi insistente în poarta palatului. Prințul și regina merseră să deschidă și, ce să vedeți, se pomeniră față în față cu o prea frumoasă fată cu părul și hainele și roindu-i de apă. Tânăra le spuse de la bun început că este prințesă și că din pricina furtunii se rătăcise de ala iubirei. Foarte amabilă, regina o pofti să rămână peste noapte la castel. Își făcuse ea socoteala cum să afle dacă tânăra era sau nu o prințesă adevărată. Și pe ascuns, regina vârâ un bob de mazăre între cele două saltele ale patului cu baldachin din camera de oaspeți. După aceea, regina porunci ca alte 20 de saltele să fie așezate peste cele două de mai înainte. O conduse apoi pe tânără în camera de oaspeți și îi spuse cu amabilitate: „Draga mea, iată unde vei dormi în această noapte.” A doua zi, la masa de dimineață, regina o întrebă pe tânără dacă a dormit bine. „Să mă ierți, măria ta, dar nu știu să mă fie chinuit vreodată atâta în somn. Am simțit tot timpul ceva, așa ca o împunsătură de parcă aș fi dormit pe ceva tare.” Tânăra îi ceru din nou iertare reginei și o lua de la capăt cu văicărelile, povestindu-i cât se mai sucise și se răsucise toată noaptea în pat. Regina însă se arăta de-a dreptul încântată, căci cine altcineva ar fi simțit în somn bobul de mazăre prin atâtea saltele, dacă nu o prințesă adevărată? Așa se face că prințul își află în sfârșit prințesa ce urma să-i devină soție. Și după o nuntă ca în povești, au trăit, dragii mei fericiți, până la adânci bătrânețe și poate că mai trăiesc și acum. Noapte bună!